Bun. Și o singură întrebare mai pun și te las în pace, să știu că pleci. Despre dragostea unui câine. Pentru că l-am văzut. Am vorbit cu Cosmin, am vorbit cu Florin Șerban, dar n-am vorbit cu personajul principal, ca să zic așa. Cu câinele. Da, cu câinele. Foarte aspru, colțuros, primitiv. Și totuși în relație cu femeia respectivă are așa o... E reținut, e sensibil, are câteva fizică violență, dar de fapt e așa un pic teamă de femeia asta frumoasă și delicată pe care o are în casă. E așa mi s-a fost. Probabil că așa și este. Dacă ați extras chestia asta din film, văzând filmul, înseamnă că undeva este și de ce să nu ne fie frică? Trebuie să ne fie frică de frumos, ca să-l, așa cum ne-e frică de, trebuie să ne fie frică de Dumnezeu. Nu ca să ne ascundem, cum spune și personajul, Dumnezeu s-a ascuns pentru că e deștept. Dar frumusețea trebuie cumva, cumva de ajuns la ea cu un freamăt așa, nu chiar cu mâinele, să nu zic nespălate, cum le avea Simeon în film. În rest, cred că personajul de fapt reprezintă mai mult un... mai mult decât un personaj fizic, cred că reprezintă un fel de începuturi ale bărbatului și ale femeii, un fel de suflet stingher rătăcit pe acolo prin creierul munților, fiind ca o parabolă de fapt această compoziție așa, munte, bărbat, femeie, dragoste, câine. Eu i-am zis lui Florin Șerban că parcă ar fi povestea așa cu Adam și Eva, adică ceva primordial. Așa. E ceva în sensul ăsta, așa, e ceva, adică eu l-am văzut mai mult ca un suflet, ca un suflet în reprezentat de carne și oase. Cum ai putea, dacă e sufletul invizibil, tot vorbim de suflet, cum să-l... Hai să-l vedem cum s-ar comporta sufletul cu carcasa asta pe care tot o duce de colo, da, o duce de colo-colo, care de fapt uneori ne împinge către lucruri greu de și de judecat și de înțeles și de acceptat. Cum e crima pasională sau crima justițiară. Deci orice fel de crimă care de fapt oprește viața cuiva are la bază niște lucruri sau are un mobil pe care din afară e greu să-l cum am spus și în cazul ăla, să-l judeci, e greu să-l înțelegi, greu să te pui în pielea celui care a săvârșit actul. Și cred că și pentru ăla e la fel de complicat să înțeleagă. Chestia asta tot timpul m-a pasionat așa, să încerc să înțeleg măcar niște mecanisme. Tot citesc tot felul de cazuri de genul ăsta. Cel care săvârșește ceva, cât de conștient e sau măcar după, cât de mult conștientizează gestul și de unde a pornit gestul. De ce gesturile de genul ăsta sunt îndreptate tot timpul spre a opri viața, spre a o minimaliza, spre a o schilodi. Sunt multe lucruri acolo de discutat.